Trupele rusești au lovit Crivoi Rog, sunt 18 morți și peste 60 de răniți, veți vedea și câțiva copii, din păcate. Rușii nu se opresc, rușii continuă războiul și președintele Zelenski spune Rusia vrea doar război, reacționând la lovitura rusească de la Crivoi Rog. Iată și americanii și-au pierdut răbdarea. Rubio avertizează Rusia, Trump nu va negocia la infinit. Vedem despre ce este vorba în această informație foarte, foarte interesantă. Mark Rutte, șeful NATO, spune despre pace durabilă pentru Ucraina, Rusia nu ar trebui să poată ataca din nou. Și discutăm și despre cum platforma X a lui Musk se confruntă cu o potențială amendă de $1 miliard din partea autorităților de reglementare din Uniunea Europeană pentru încălcări ale dezinformării. Trupele ruse au lovit Crivoi Rog. Sunt 18 morți și 60 și peste 60 de răniți la această oră, la ora la care noi realizăm acest material. În seara zilei de 4 aprilie, deci aseară, armata rusă a lansat o lovitură balistică asupra unei zone rezidențiale din Crivoi Rog. Se știe că 18 persoane au murit, inclusiv 9 copii și peste 60 de răniți, dintre care 12 copii. Sursa informației, șeful regiunii Dnepropetrovsk, Serghei Lisak, și președintele Consiliului de Apărare al Crivoi Rog, Alexander Vikul. Potrivit lui Vikul, rușii au tras o rachetă balistică în centrul unui cartier rezidențial. Și aici vedem despre ce e vorba în propoziție. Au tras fix în mijlocul unui parc, vedem blocuri afectate și, așa cum v-am prezentat în informație, din păcate sunt o grămadă de morți și răniți, inclusiv copii. Asta face Rusia, cu asta se ocupă Rusia, oameni buni. Rusia nu o să dea înapoi de la astfel de acte, pentru că aceste acte criminale, aceste acte teroriste împotriva populației sunt în fibra lor națională, ei cu asta se ocupă, așa au știut ei să poarte războaiele. Celor care au uitat despre cum s-au comportat rușii, de exemplu în România, țin să le amintesc că rușii întotdeauna au folosit această metodă de teroare și de abuzuri asupra populației civile, oriunde au intrat ei de-a lungul istoriei. Și bineînțeles, Zelenski reacționează la lovitura rusească spunând Rusia vrea doar război. Președintele Zelenski a comentat asupra atacului cu rachete pe care trupele rusești au lansat-o vineri seara asupra Crivoi Rog din regiunea Dnepropetrovsk. Potrivit acestuia, acest atac arată lumii întregi că Rusia nu vrea încetarea focului și vrea doar război. O rachetă rusă lovește un oraș obișnuit chiar de-a lungul străzii. La vremea aceea erau 14 persoane decedate, inclusiv 6 copii. Între timp, numărul acestora a crescut. Zelenski a amintit că doar presiunea lumii asupra Rusiei, întărirea Ucrainei, a armelor și armatei ucrainene, determină când se va termina războiul. În opinia sa, Statele Unite ale Americii, Europa și alte țări ale lumii au capacitatea suficientă pentru a forța Rusia să abandoneze teroarea și războiul și acest lucru trebuie asigurat. Este nevoie de pace, a spus Volodymyr Zelensky. Bun. Iată că și America nu poate să fie la nesfârșit, cum să spun așa, cu capul în nisip, precum ștruțul, să se facă că nu observă, și struțul ăsta are o demnitate. Rubio a avertizat Rusia, Trump nu va negocia la infinit. Secretarul de stat al Statelor Unite ale Americii, Marco Rubio, spune că administrația președintelui Donald Trump se așteaptă ca Rusia să fie dispusă să pună capăt războiului, dar nu va aștepta pentru totdeauna. Rubio, în urma unei întâlniri cu miniștrii de externe ai țărilor NATO la Bruxelles pe 4 aprilie, spune aceasta este ceea ce vrea să facă președintele. El vrea să pună capăt războiului și vrea să o facă foarte devreme în administrația sa. Este posibil să se încheie acest război în condițiile acceptabile pentru ambele părți,
Dacă ambele părți sunt de acord, și acum suntem în proces de găsire a acestor condiții și vom ști în curând, peste câteva săptămâni, nu luni, dacă Rusia este pregătită pentru pace. Tare curios sunt eu dacă Rusia va face vreodată pace, decât dacă este învinsă. Rusia tot timpul când a căzut economic, când a intrat în faliment, atunci a fost un vecin bun pentru toată lumea. Așa că le dorim să intre în faliment cât mai curând posibil și să chiar ar trebui Occidentul comun, inclusiv Statele Unite ale Americii, nu să dezghețe tot felul de conturi și tot felul de oameni din ăștia dubioși ai Kremlinului să-i reabiliteze, pentru că atunci înseamnă că dăm un mesaj contrar. Nu-i așa? Statele Unite ale Americii, din păcate, ai dat doar mesaje contrare, ca și cum ai fi un susținător al Rusiei, nu un adversar. Potrivit secretarului de stat, Statele Unite ale Americii se uită acum la Rusia și au adăugat că dacă au tactici de așteptare și amânare, Statele Unite nu vor fi interesate de acest lucru, iar Trump nu va negocia la infinit. Rubio a remarcat că nu poate desemna date specifice pentru acorduri și a remarcat că trebuie să existe condiții adecvate pentru încetarea focului. Dacă ești interesat de pace, încetezi să mai lupți și pui condiții în care ești dispus să oprești războiul, iar acestea ar trebui să fie condiții rezonabile, nu? Nu lucruri nebunești. Dacă ești interesat de pace, faci asta. Dacă nu ești interesat de pace, atunci blochezi pentru timp, inventezi scuze și stai pe loc, ții pe loc toată activitatea. A mai spus Marco Rubio. Sper că își dau seama și ei și americanii că ăsta îi trage în piept. Asta dacă nu este un joc, Doamne ferește, un joc meschin al lui Marco Rubio. Cred că nu e. Și acum trecem la ziua 1137 a războiului din Ucraina, pentru data de 5 aprilie. Pierderile rusești în Ucraina au ajuns la 922.340 de militari, 10.541 de tancuri, 21.952 de vehicule blindate, 25.730 de piese de artilerie. Iar lista cu pierderile totale o găsiți, așa cum vedeți în această imagine, în paranteză pierderile pentru ultimele 24 de ore. Mergem la o știre foarte interesantă. Mark Rutte despre pace spune: Rusia nu ar trebui să poată ataca din nou Ucraina. Secretarul general Mark Rutte al NATO, Mark Rutte, consideră că o pace durabilă pentru Ucraina este posibilă doar dacă Rusia este controlată astfel încât să nu amenințe integritatea teritorială a Ucrainei. Așa, secretarul general a fost întrebat ce vrea să spună prin conceptul de pace durabilă pentru Ucraina în contextul discuțiilor despre încheierea fazei actuale a războiului. Cel mai scurt răspuns la întrebarea dumneavoastră este o lume în care Putin nu va mai încerca niciodată să pună mâna pe un singur kilometru pătrat din teritoriul ucrainean. Dacă știe că există măsuri de descurajare și apărare care asigură că Ucraina nu mai poate fi atacată, a spus Mark Rutte. El a continuat că acum eforturile multor țări membre NATO vizează tocmai să ofere Ucrainei ceea ce are nevoie pentru a continua rezistența, menționând ajutoarele directe, inițiativa cehă de a cumpăra muniție pentru Ucraina în întreaga lume și investițiile aliate în producția de arme de către industria de apărare ucraineană, pregătirea armatei ucrainene de către instructorii occidentali. Rutte a amintit de asemenea că negocierile se desfășoară în formatul coaliției celor hotărâți sub conducerea Franței și a Marii Britanii. Înainte de acest lucru, Rutte a raportat că în primele 3 luni ale anului 2025, statele membre NATO au oferit Ucrainei asistență militară în valoare totală de peste 20 de miliarde de dolari. Deci o sumă imensă, având în vedere că s-au scurs doar 3 luni din acest an.
O știre foarte drăguță, platforma lui Elon Musk, platforma X, se confruntă cu o potențială amendă de $1 miliard din partea autorităților de reglementare din Uniunea Europeană pentru încălcări ale dezinformării, relatează The New York Times. Platforma de socializare X a lui Elon Musk s-ar putea confrunta, cu amenzi de peste $1 miliard pentru presupusa încălcare a Digital Services Act al Uniunii Europene, a informat The New York Times pe 4 aprilie, citând 4 persoane familiare cu chestiunea. Digital Service Act, DSA, creată în 2022, își propune să reducă conținutul ilegal și dăunător de pe marile platforme online. Comisia Europeană a început o procedură oficială împotriva X în 2023 și de atunci a avertizat că vânzarea de semne de verificare ar putea induce în eroare utilizatori și ar putea încălca DSA. Potrivit The New York Times, aceasta ar fi prima acțiune de aplicare a Uniunii Europene în temeiul DSA, cu posibile sancțiuni așteptate în această vară. Pe lângă amenzi, X poate fi obligat să modifice caracteristicile cheie ale platformei pentru a se conforma legii. Uniunea Europeană investigează de asemenea dacă moderarea limitată a conținutului de către X a permis să înflorească discursul instigator la ură și dezinformarea. Sancțiunile conform DSA pot ajunge până la 6% din veniturile globale ale unei companii, iar oficialii iau în considerare calcularea amenzilor X pe baza veniturilor combinate ale tuturor companiilor deținute de către Elon Musk, inclusiv SpaceX. Și vedem aici întreaga listă, întreaga știre, o să vă las linkul în comentarii. Acum trecem pe repede înainte la hărțile cu fronturile din Ucraina și aici vedem harta celor de la Deep State, analiștilor de la Deep State, să vedem dacă în ultima zi au existat avansuri rusești sau ucrainene. În sud, în primul rând, așa cum se poate observa, nu există, potrivit analiștilor Deep State, un avans rusesc în sud. Da? Nici măcar în zona Pokrovskului, unde erau bătălii destul de aprige, nu vedem nicio modificare a fronturilor. Așa, în zona Toretskului, așa cum se poate observa, rușii au reușit la nord de Toretsk, să vedem mai pe larg, această bucată de teritoriu care reprezintă, așa cum apare în scara pe care voi nu puteți vedea, dar o să vă arăt ca să nu existe niciun dubiu. Iată, 500 de metri, 500 de metri. Rușii au reușit să cucerească 500 de metri lungime pe, să zic, un 100 maxim. Deci o holdă nici măcar jumătate de kilometru pătrat, așa cum se poate vedea din imagine. Bun. Mergem mai departe cu hărțile. Deep State. Să vedem în ceasoviar dacă au existat modificări ale fronturilor. Nu. Nici de o parte, nici de cealaltă. Mai la nord. Nu. Așa, și în zona Vovceansk vreau să văd dacă există ceva concret în ultimele 24 de ore. Așa cum se poate observa, nu au existat. În zona Belgorodului, așa cum știm, cei de la Deep State nu prezintă niciun fel de hartă, dar vom vedea pe hărțile Institutului pentru Studiul Războiului dacă au existat evoluții în acest sens. Și ne uităm și pe zona Kursk, în care, așa cum se poate vedea, în ultimele 24 de ore nu au existat avansuri. Acum trecem repede pe evaluarea campaniei ofensive rusești pentru ziua
de 4 aprilie, CEO-ul Fondului Rusesc de Investiții, Kiril Dmitriev, a acordat mai multe interviuri instituțiilor de știri americane pe data de 3 aprilie și a prezentat opinii care contrazic actuala linie a Kremlinului cu privire la Ucraina. Kremlinul nu dorește să se angajeze la o încetare generală a focului în Ucraina, continuând să respingă încetarea focului la sol pe care au oferit-o președintele american Donald Trump și președintele ucrainean Zelensky. Deci, Dmitriev este trimis la Washington pe post de mincinos, de gogoman. Să vedem dacă americanii vor continua să înghită această gogomanie. Vedem că Marco Rubio nu prea mai. Și vedem știrea, secretarul de stat al SUA, Marco Rubio, a declarat pe 4 aprilie că SUA monitorizează îndeaproape acțiunile Rusiei în Ucraina și speră că Rusia ia în serios rezolvarea războiului mai degrabă decât să tragă pur și simplu de timp în negocieri. O rachetă balistică rusească, așa cum știm, a lovit o zonă rezidențială în Crivoi Rog. Așa, Rusia continuă să folosească pachete de atacuri compuse în principal din drone pe fondul unor rapoarte conform cărora își mărește stocul de rachete. De ce își mărește stocul de rachete? Dacă declară Dmitriev că vrea pace. Nu-i așa? Sunt niște mincinoși, vor să înșele lumea. Rusia își consolidează legăturile strategice cu juntele alianțelor statelor sud-sahariene într-un efort concertat de a spori influența rusească în Africa. Da? Deci cu asta se ocupă Rusia. Și avem aici hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, harta Kurskului, Belgorodul, vedem că ucrainenii continuă să reziste în Belgorod, Kupiansk, aici avem Luganskul, Ceasov Iar, Toretsk, Pokrovsk, Donetskul. În Donetsk, așa cum vedem, rușii au mai multe interese, mai multe puncte în care vor să captureze zone din frontul ucrainean. Și la final Zaporojie și Herson, zone în care sunt foarte stabile din punct de vedere al fronturilor, așa cum știm. Iar cu aceste informații închei materialul de astăzi cu rugămintea. Dacă ați găsit informații utile și considerați că acestea ar trebui să ajungă la cât mai multă lume, să nu ezitați să distribuiți acest material. Mulțumesc mult!